Even that in Romania, it's morning. La dânsul știm că este bună seara. We have to say, Turner, good night, or we have to say good evening. Yes. Știm că a făcut un efort ca la ora târzie să intre cu noi la rugăciune. We know that it's a sacrifice to be at this time early and up. Și ne bucurăm că vom fi împreună cele 10 dimineți. And we are really, really happy that we'll be with Professor Turner for 10 days. Nu avem cuvinte cum să-i mulțumim, dar Domnul să-l binecuvânteze și pe familia lui. And we don't have enough words to thank, but may God bless him and also his family. Suntem fer convins We are really, really convinced că Dumnezeu are mesaj special în aceste 10 dimineți. that God has a special message on these 10 days with Professor Turner. Acum am vrea să facem un pic program înainte să pornim live-ul. Yeah, we'll create right now, Professor Turner, we will do right now the program for today. Gabi, să nu uiți că în fiecare dimineață dumnealui va cânta o melodie. Asta vreau să întreb acum cu dânsul. În fiecare dimineață va cânta înainte de predică. Yeah, so Professor Turner, you will sing a song each morning before the presentation, right? Is it possible? Bun. Yes, I-ai yes. spus că ne încadrăm în 30-35 de minute. Yeah, so basically, Gabi, el a zis că face tot posibilul să termine așa, dar Bun. dacă va mai Nimic, băga nu 5 nimic minute de să nu ne excepție. supărăm. Nu ne Yeah. supărăm nimeni. Cuvântul Domnului. So 40-50 minutes maximum with everything. Is that okay for you, Turner? Yes. Da, este bine pentru mine. Bun. Acum mai salutăm pe fratele Bradu. Bine a venit, pacea Domnului, frate Bradu. Pace, fraților! Bine v-am găsit! Îți spunem pacea Domnului și fratelui Demeter. Bun este Domnul nostru, bine a venit. Pacea Domnului, salut și eu pe toți cu drag. Suntem prezenți până în acest moment 16 persoane cu Peter Junior. Îi spunem și lui Peter Junior, bună dimineața și pacea Domnului, bucurăm că este cu noi. Dar acum nu e acolo, da? Și acum facem un pic programul, grila programului pentru această dimineață. Am vrea la sfârșit se va ruga fratele. Da, deci la sfârșitul fiecare prezentări se va ruga pe noi. Professor Turner, Bun. at the end of every presentation, each morning, you will pray for us. Okay. Începe cu cântarea, prezentarea și rugăciunea. Yeah, so there will be your song, there will be a prayer from us, o rugăciune de la noi. Okay. Și, and Nu, after that, eu am spus programul dânsului. Dânsul începe cu cântare, prezentare și rugăciune. Dânsul. Fratele. tot el se roagă. Și la Stai un început. pic, stai un pic. Când La îi sfârșit dă se roagă el, cuvântul- Gabi. Nu, Nicu, nu mă înțelege. Te rog frumos un pic. Spune. La timpul dânsului, m-am referit, nu la program. La timpul dânsului, când îi vine timpul, rândul, el începe cu cântare pentru programul lui. Ok. Prezentarea și rugăciunea la sfârșit. Bine. Da. Păi cântarea el o spune la început. Nu, doar la timpul lui când îi vine. Doar la timp, ok. Da. So Turner, your song, it will be, so we will sing something, we will pray, and after that, the moderator, Brother Kiki Gobi, is the person from here with the big beard. You see him? Yeah? With the blue background. So he will tell you when to sing. I will translate it, and he will give you the mic. Okay. All right, e în regulă. Bun, atunci facem așa programul. La început, în această dimineață, va cânta fratele Beleni. Poți să cânti o cântare, Beleni? Beleni? Microfonul. Igen. Bun. Yeah, in the very beginning of our meeting today, our brother Belloni will sing a song.
Bun. Și va spune poezia fratele Peter Junior. Poezia lui. Bun. Yeah. Și ne vom ruga la început cu fratele Demeter. La Yeah. deschidere. The poem will be in this morning by our little brother După Peter, rugăciunea fratelui Demeter, and after Demeter will pray. salut frații care intră pe live. We will say hi to everyone that is with the live streaming on us, Și după aceea vom începe cu fratele Toarnă. and after that, Mr. Turner will sing and will tell the presentation. După ce închide fratele Turner, After you finish, Brother Turner, aș vrea să cânt și eu o cântare. Kiki Gobi will sing a song, Și după aceea fratele Bradu va închide cu rugăciunea. asta e ideea, Gabi, la sfârșit să se roage el, ăsta, profesorul. Dar el se roagă la sfârșitul predicii. Înțelegi ce spun? Ok. La închiderea Brother programului Turner. se roagă fratele Bradu. Ok, pentru încheiere, da. Da, Brother da. Turner, after you finish the presentation, you will immediately pray. Okay. And in the end, in the very end of our meeting, it will be another prayer Okay. by Am another înțeles. person. Ok. Okay. O facem așa grila programului ca cum dacă am fi în biserică. All right. E bine, e bine. Bun. Cam asta e programul. Rog frații care se roagă și să fie atenți că se face cu traducere. Ca să nu încurcăm pe fratele Nicu. Ne rugăm pentru fratele Nicu, pentru fratele Toarnă și încă o dată, dacă poate să ne spună ceva până începem live-ul, că mai avem 6 minute, Nicu. Yeah, yeah. Brother Turner, we have 6 minutes from now until we begin. So every day we begin at 10:15 p.m. your time. It will be 7:15 in the morning in Romania. And if you can tell us anything in this time, just an experience or anything that you want from, for instance, let me ask you something regarding this time, because I know a little bit because we are talking quite a lot on the phone and we are becoming friends. Yeah, tell us a little bit. Are you the only Adventist in your family? Sunteți singurul Adventist din familie? I have a sister and Mai a, am o soră younger adventistă brother and a younger și brother. de asemenea fratele meu. And they were baptized after you? S-au botezat după ce Yes, dumneavoastră? after me. I was the first one baptized. Da, eu am fost prima dată. And your parents are still alive? Părinții încă trăiesc? My parents passed away the last couple of years. Părinții mei au murit în anii trecuți. They were in their 90s. Oh, au murit la 90 de ani. So your children are all Adventists? Copiii dumneavoastră sunt adventiști? Some are not. Unii sunt, unii nu sunt. So I have, Yeah. so I have 7 children, Am 7 copii. and there's Wow. How many girls? How many boys? 5 boys, Câte fete, câți băieți? 5 boys, 2 girls. 5 boys, 2 girls. And what are they doing in this moment? What are ce fac ei? What are they doing? Yeah, what is their profession? Are they pastors? Are they None are pastors, but Niciunul most are musicians. Toți sunt muzicieni. All right. So you are a musician family actually. Sunteți o familie de muzicieni. Yeah. Fratele Toarnă este și compozitor, da? Yeah, you're also a big composer. A predat 23 de ani muzică la universitate. E profesor de muzică. Da, so you have taught how many years at Concordia University? 21? 21 years at Concordia. Yeah. 21. A predat la Universitatea Concordia din America 21 de ani muzică. Fă o remarcă, te rog frumos. Spune că noi lăudăm pe Domnul, dar niciunul nu suntem profesioniști. Yeah. So, Brother Turner, here it's a lot of praising through music on this program.
but none of us are actually professional musicians. Mm. So, Noi cântăm după ureche. so we are singing just, amateurly as we hear it. Well, that's good. O să că e bine și așa. Și aș vrea să spun că au venit între frații lui niște oameni simpli. Yeah, so you came here, we are only just some simple people, so. Și suntem un popor de țigani rom marginalizați în fața. Nu-i mai zic marginalizat. Asta, Kiki. Discriminați suntem, pot să spui. în Europa. Yeah, so Brother Turner, a lot of the people that we are here are from the Gypsy community. Have you ever heard about Gypsy community? Yeah. Well, the Romani. Romani people. Yeah, Romani people. Romani people. They are coming from North India. Mhm. And basically, these people were very, very segregated, like the Afro-American people. Mhm. Yeah. Ei au trăit ca afro-americani, Mhm. and they were slaves until mid-18th century. Erau sclavi până în secolul XVIII. Am And it's a înțeles miracle. Yeah, I read some of the history. I read some. Am citit istoria romilor. Am înțeles. Întreabă în ce stat stă în Statele Unite? So where are you based in this moment? Where am I? What am I? Based. Where are Where you do I based? live in Leduc, Alberta, Canada. So spune că majoritatea timpului el călătorește merge și în America și în Canada. Ok. Și noi spune că suntem răspândiți în toată Europa, frații de pe. Yeah, so as you know already, we are here from all Europe. Mhm. So Romania, Hungary, Austria, Germany. Germania, Austria, Romania. Croatia, Serbia. Yeah. Mhm. Și So așa ne adunăm pe Zoom în fiecare dimineață. yeah, we are here every morning. So I just want, by the way, about this thing with the slave people and this one, it will be amazing if you can create a link between Daniel, the slave. Maybe Mhm. later on, not today, because today we just prepared this meeting. Ok. Between Daniel the That's what slave. I've been thinking of. Nicu, Yeah. ne apropiem să începem. Pune mulțumim Ok, pentru so we will begin. prezentare. Okay. Ale pandano microfonul, cât între la posibil tumară camere. Slobodă hranamika, mam cima pe care lolo. Namaljaman hospodarstvo. Și ale înregistrare. Na, ja pete pandalo prale registrare Nicu, că dacă pandal na dom tu hostu na san nu mă vovio. Beșec secunda. Deci Deci, pornilor. o înregistrăm ca de la întâlnirii. Da, te dicam și n-am te dau drumul live, că ai vă N-ai ce legătură între live și înregistrare. Bun, deci secunda, că digaba timpo cotelo. Andava microfonul la Da. Secunda tirermo. Trovare su. Lungă microfonul, tiro pe domnicu. Yeah. Bună dimineața, pacea Domnului, frați iubiți. Good morning, everyone. N-avem cuvinte să mulțumim cât de bun este Domnul nostru. We don't have enough words to thank God how good He is. Când în fiecare dimineață ne dă viață, ne dă putere, ne dă sănătate, That He give us every morning breath, life, and also help. și în această dimineață de marți 15 august 2023,
and also in this morning of 15th of August 2023. Din nou suntem împreună și bine ați venit la altarul de dimineață. We are again together and we say hi and welcome to the morning divine service. După cum știți, de ieri am început un lanț de evangelizare As you already know, from yesterday, we began an evangelistic meeting, un lanț de evangelizare internațională. an international evangelistic meeting. Pentru prima oară pe Zoom-ul Speranța pentru Gabor, For the first time since we began our program on Hope for Gabor, avem invitați la evangelizare frați de peste tot din toată lumea și din America. we have guests that are globally from America and from anywhere. Cum știți, în această dimineață este a doua dimineață de evangelizare As you know, today is the second day of our evangelistic meeting. și în această dimineață îl avem ca invitat pe fratele nostru, And in this morning, we have our brother Turner. fratele Turner, profesor de istorie adventă, He is a chronologist and a historian. compozitor de muzică, profesor de muzică, He is a university professor of music and he's a composer. și unul dintre vicepreședinții conferinței generale. And he's one of the leaders from the Seventh-day Adventist Church. Domnul să-l binecuvânteze. May God bless him. În această dimineață pe Zoom suntem împreună 17 frați. We are in this morning on Zoom, 17 people. Domnul să binecuvânteze și frații de pe live care din nou își iau timp să fie cu noi la evangelizare, la altarul de dimineață. But may God bless everyone that is on our live stream. Dați un pic de distribuire în numele Domnului să fim cât mai mulți la cuvântul lui Dumnezeu și la rugăciune. Please share, may a lot of people see this word of God. Faceți lucrul acesta ca misiune Do it as a missionary work, și Domnul ne ascultă rugăciunile. and may God listen to our prayers. Pe Zoom spun bine a venit frații care sunt prezent, fratele Rupi, fratele Giurca, fratele Tibor, Mati Ceavașanu, Peter Junior, Supi, Bradu, fratele Turner, Demeter, Bogi, fratele Beleni, Marcoci din Ceavașu, Tarzan, Marcel și Nicu Copoț. He saluted the people from Zoom. Și acum la început, așa cum avem obiceiul, And now in the beginning, as our custom is, fratele Beleni va lăuda pe Domnul cu o cântare. our brother Belloni will sing a song to the glory of God. Te ascultăm, frate Beleni. We are listening to our brother Belloni. Pacea Domnului vă salut pe toți și în dimineața aceasta lăudăm pe Domnul cu o cântare. God's Cântarea peace, everyone. And in this morning, we will sing a song to the glory of God. 361. Voia It's ta, Doamne, 361 from the Adventist hymns. O să o cântăm pe limba maternă, limba țigănească. We will sing it on Gypsy language. Ci voia Devla, ci voia sa, te cărgiol Devla, agemanța, tu san lasciome, som giungalo, tu cărma Devla, te va vlascio. Ti voia Devla, ti voia sa, te cărgiol Devla, agemanța. Tu sano dadame,
Somcho shamo tu karma devla te javmishto. Ti voya devla, ti voya sa, te cărgiol devla, agemanța. Tu sambarome, somoțino, tu karma devla, te vavtiro. Amin. Amin. Domnul să te binecuvânteze, foarte frumoasă cântare. Acum trecem mai departe și Peter, Nicu, să deschizi microfonul, că ți-ai închis microfonul. Thank you for this song. And now our brother Peter will say a poem. Peter Junior va spune poezia. Pacea Domnului, zic la toți frații și cei de pe Zoom. Eu o să spun o poezie și poezia mea se numește Colportorul. God bless everyone and on Zoom and on our live streaming. And I will tell a poem. Our poem is called The Evangelistic Literature Person. Spune, Peter. Într-un zi, un colportor ce avea doar un picior a venit pe strada mea ca să vândă ce avea. Biblică și povestiri despre ființi, despre martiri, despre bunul Dumnezeu, despre împăratul său și despre un mântuitor ce dă viață tuturor. Căci piciorul amputat, la un an s-a vindecat și a pornit din nou la drum cu piciorul său cel bun. El ducea o geantă grea, plină ochi de cărți în ea, și eu mult mă mai minunam și în sinea mea gândeam: noi cei cu picioare bune, nici habar n-avem că în lume oameni mulți și risipiți mor pierduți, nemântuiți. Iar noi alergăm în van, numai după ban. Grijile ne-au turmentat și am apostaziat. Amin. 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 Domnul să fie lăudat. Acum a venit momentul să deschidem altarul de dimineață și evangelizarea cu rugăciune. Și fratele Demeter va înălța o rugăciune și fratele Nicul va traduce. Now we will begin our program with a prayer and our brother Demeter will pray. Microfonul, frate Demeter, da? Tatăl nostru care ești în ceruri, Our dear Father that dwells in heaven, venim înaintea ta să-ți mulțumim pentru toată bunătatea pe care ne-o arăți. we come before your throne to respect your love and your goodness. Îți mulțumim că și în aceste momente putem fi împreună la altar. We thank you that also today we can be before you. Te rugăm să binecuvântezi fiecare suflet care va participa împreună cu noi. We want you, dear Lord, to bless every person that will watch us. În mod special, te rugăm să binecuvântezi pe fratele Turner, Especially, please bless our Professor Turner. să îl lași ca Duhul tău cel Sfânt să-l călăuzească în prezentare, Please, Lord, lead him. iar pe noi să ne faci ascultători atenți, să înțelegem mesajul. And to us, please help us to listen well and to understand the message. Îți mulțumim că prin meritele Domnului Isus putem veni înaintea ta. We thank you that on the merits of Jesus Christ, we can come before you. Amin. Amen. Amin. Amin. Domnul să ascultă rugăciunea. May God listen to this prayer. Acum a venit momentul să salutăm frații de pe live. And now there is a moment to say hi to everyone that is on the live streaming. În primele minute, deja peste 40 de frați sunt cu noi. So many people are with us in this morning. Domnul să vă binecuvânteze pentru că v-ați luat timp să fiți cu noi din nou la altarul de dimineață.
May God bless everyone that is watching us on live streaming și la evangelizare. and also to the evangelistic meeting. Dați un pic de distribuiri pentru numele lui Dumnezeu Please share it for the name of Jesus Christ, și Domnul să se îndură de noi. and may God bless and have mercy on us. Salut, asta nu mai traducem, că salut nume cu nume pe fiecare. Așa avem obiceiul. Țino Piștea, Cofa Pipi, Piha Ciucovanu, Sinan Egenen, Zuma Rupi Mădărașanu, Rușca Guli, Marius Lăcătu, Șavadano Piștea, Barcea Iene Adventist, Surmalo Ianco, Fifi Piștea, Tocile Marco Circo, Mihai, Danciu din Budiu, Paciula Corecto, Marco, Nina Roștaș, Irma Vizoli, Gengi Chevoș, Gobi Gabor Păra, Clara Șamu, Gabor Iancu din Atit, Supi Cozagobi, Mati Bosu, Iancu din Techereve, Mati Micloș, Pișta Danjar, Piciu Gabor, Albert Onno, Constantina Cristea. Toți care sunteți cu noi, Domnul să vă binecuvânteze. Acum a venit momentul special. Now it's a special moment. Din nou îi spunem bună seara și pentru noi bună dimineața, frate Toarner. We say good evening, our Professor Turner, and to us is good morning. Yes, good morning to you. Bună dimineața tuturor. Mulțumim bunului Dumnezeu și mulțumim și fratelui profesor pentru că a acceptat invitația noastră. We thank you a lot, Brother Turner, that you accepted our invitation to be our guest. Pentru că a făcut efortul acesta ca noaptea târziu să intre cu noi pentru dimineață la evangelizare. That you are doing this sacrifice to be late at night, wake up to be to our evangelistic meeting. Și Domnul să-i dea sănătate și putere And may God bless you with faith and also with health. și Domnul să ne vorbească prin fratele profesor. And may God help us to understand your message and to speak to us Și through you. acum ascultăm cuvântul Domnului și programul care îl ține fratele. And now we will listen to a song, o cântare. Va cânta o cântare, după care va prezenta cuvântul și la sfârșitul predicii va face o rugăciune de consacrare. Exactly. So it will be a song, the sermon, and after that a prayer. Și nu am uitat că traducător este fratele Nicu Copoț. Yeah. And the translator is Nicu Copot. Yeah. Dar toată slava să fie a Domnului. Yeah, all the glory to Jesus. Brother Turner. Și printre noi oameni simpli. Yeah, among us, simple people. Avem oameni care poate să traducă din limba engleză în limba română. We have people that can translate from English to Romanian and Romanian to English. Ascultăm pe fratele. We are listening to our brother. Professor Turner, you have the mic. Okay. Domnule Turner, aveți microfonul. Well, thank you. I feel blessed to be here. Mulțumesc. Simt o binecuvântare că sunt cu dumneavoastră. Yeah. The song that I'm going to sing is Psalm 126. Melodia sau imnul pe care îl voi înălța la Isus este Psalmul 126. Yeah. And I want to share the lyrics in Romanian on the screen. Vreau să împărtășesc cu voi versurile în limba română. So, yeah. Este Psalmul 126. Yeah. When the Lord turned again the captivity of Zion, we were like them that dream. Then was our mouth filled with laughter and our tongue with singing. Then said they among the heathen, the Lord hath done great things for them.
The Lord hath done great things for us, whereof we are glad. Turn again our captivity, O Lord, as the streams in the south. They that sow in tears shall reap in joy. They that sow in tears shall reap in joy. He that goeth forth and weepeth, bearing precious seed, shall doubtless come again with rejoicing, bringing his sheaves with him. They that sow in tears shall reap in joy. They that sow in tears shall reap in joy. Turn again our captivity, O Lord. Psalm 126. Amen. Amen. God bless you. Domnul să vă binecuvânteze. So that song is about the captivity of Israel. And Acest imn este despre sclavia Israelului în Egipt, captivitate. now Daniel was taken captive when he was a young man, a teenager. Daniel a fost luat sclav când era un copil. And so this chapter that we're going to be studying over the next 10 studies Iar noi, în următoarele 10 întâlniri, vom studia capitolul 9 din Daniel. it is Daniel longing to see the captivity come to an end. Este dorința lui Daniel să pur și simplu să elibereze Israelul din captivitate, să vadă sclavia terminată. He has been in captivity in Babylon for 68 years. El se afla în sclavism în Babilon pentru 66 de ani. And so in Daniel chapter 9, În Daniel, capitolul 9, Babylon has fallen. Babilonul cade. And we will look at that briefly. Și ne vom uita în detaliu la lucrul acesta. The king of Media Regele Midianului sau regiunii Midian is Darius the Mede. este Darius Medianul And he is now the king of Babylon as well. și este de asemenea rege și peste ținutul Babilonului. This is about 6 months after Babylon fell. El a devenit rege după ce Babilonul a căzut după 6 luni. And Daniel is studying the Bible. Și Daniel studiază cu el Biblia. And Daniel 9 verse 2 says, in the first year of his reign, Darius's reign, Iar Daniel, Daniel ne spune în versetul 2 din nou Daniel, din capitolul 9, că în primul an al domniei lui, I understood by books the number of years whereof the Lord came to Jeremiah the prophet. eu înțeleg din scrierile vechi că în momentul când prorocul Ieremia that God would accomplish 70 years in the desolations of Jerusalem. Prorocul Ieremia ne spune că Dumnezeu va permite ca poporul Israel să stea 70 de ani în robie. 70 de săptămâni, mă scuzați. Daniel is trying to understand this. Daniel încearcă să înțeleagă ce vrea să spună prorocul Ieremia. As he studies the Bible, he knows that there is 70 years for Babylon.
el ușor, Daniel începe să înțeleagă că acele 70 de săptămâni sunt de fapt 70 de ani. In Jeremiah 25, În Ieremia, capitolul 25, verses 9 to 12, Jeremiah talks about these 70 years. Ieremia 25, de la versetul 9 la 12, ne spune, Ieremia ne vorbește despre acești 70 de ani de captivitate. In verse 11, he says, În versetul 11 ne spune and this whole land shall be a desolation, că întregul ținut al And- Israelului va fi un sclavagism total, o captivitate totală, an astonishment, and these nations shall serve the king of Babylon 70 years. și Israelul, Ieremia profetizează, prezice că Israelul se va ruga și se va închina zeilor din Babilon. That is, in 609 BC, Asta se întâmpla în 609 înainte de Hristos, Assyria, the nation of Assyria, fell. când ținutul Siriei sau țara Siriei a căzut, s-a destrămat. And the nation of Babylon rose up to take its place. Și Babilonul, dragi prieteni, în momentul acela își ia din nou avânt și revine la viață. Now, Babylon ran a protection racket like the mafia. Babilonul era ceea ce numim noi astăzi și avea în jurul lui o mafie care îl proteja. The different countries had to pay money to Babylon to protect them. Majoritatea țărilor, dragi prieteni, din jurul Babilonului plăteau mită Babilonului ca să-i protejeze, ca să le protejeze. But it wasn't really much of a protection because Babylon oppressed them. Dar nu era o protecție foarte serioasă, deoarece uneori ținutul Babilonului chiar se lupta cu ele. Now, in verse 12 of Jeremiah 25, Și vedem în versetul 12 din Ieremia, capitolul 25, it says, and it shall come to pass when 70 years are accomplished, și ne spune că se va termina sau se va destrăma atunci când se vor împlini cele 70 de ani, that I will punish the king of Babylon eu, Dumnezeu, spune că voi pedepsi pe împăratul Babilonului for their iniquity, pentru răutățile pe care le fac ei. and I'm going to make the Chaldeans, the Babylonians, Și voi face ca și caldeenii să ia locul Babilonului. I will make their land desolate, Voi face de asemenea și pe caldeeni să sufere această sclavie. So we can see from this chart, Babylon fell in 609, in October of 609 BC. Assyria fell, pardon me. Assyria, Dragii mei, vedem în tabelul acesta că în 609 înainte de Hristos cade regatul Babilonului. and Babylon rose to power, Și Babilonul a venit la putere and Babylon dominates the Middle East, Babilonul a dominat Orientul îndepărtat, Syria, Palestine, Israel, Siria, Palestina, Israelul, until Cyrus comes and brings an end to the Babylonian Empire. Babilonul a fost la putere până când Cir a venit și a distrus efectiv regatul Babilonului. So we will see this. Vom vedea cum a făcut Cir acest lucru. Babylon falls October 13th, 539 BC. Dacă Babilonul a început în 609 ca și putere mondială, în 539 înainte de Hristos, pe 13 octombrie, el se destramă. So Daniel is studying to understand this 70 years. Daniel își omora mintea
ca să vadă ce înseamnă acești 70 de ani de captivitate pe care Ieremia le spuseseră. So he also looks in the book of Jeremiah, El caută în cartea lui Ieremia and then he sees another period of 70 years. și vede încă o perioadă de 70 de ani. This 70 years is the captivity of Judah. El vede că și Iuda, ținutul Iuda, va fi captiv 70 de ani în regatul Babilon. So for thus saith the Lord, Pentru că Biblia ne spune că asta a spus Dumnezeu. În Ieremia Dumnezeu a vorbit. in Jeremiah 29 verse 10, thus saith the Lord, that after 70 years be accomplished at Babylon, Dumnezeu ne spune în Ieremia capitolul 29 cu versetul 10 că asta zice Domnul, că după 70 de ani I will visit you and perform my good word toward you in causing you to return to this place. eu, Dumnezeu, voi veni și vă voi ajuta să scăpați din captivitatea babiloniană. So Daniel sees two periods of 70 years. Deci Daniel vede două perioade de 70 de ani. There's one for Babylon Este una pentru Babilon and one at Babylon. și una în interiorul Babilonului sau o captivitate împreună cu Babilonul. And God lays down conditions Și Dumnezeu condiționează această captivitate. He says, then shall you call upon me, and ye shall Ce go spune că and după pray unto 70 me, de ani voi mă veți căuta and I will hearken to you. și vă voi ajuta. And ye shall seek me Și tu mă vei căuta and find me, și mă vei găsi. when ye shall search for me with all your heart. Dar mă vei găsi în momentul când mă vei căuta cu toată inima ta. So Daniel is seeking God. Daniel îl caută pe Dumnezeu. We will see in this study his prayer for his people. Vom vedea în continuare în studiul nostru, dragi prieteni, că Daniel se roagă pentru poporul lui. His desire is to be free from this captivity. Dorința lui cea mai mare era ca Israelul să scape de captivitatea babiloniană. He claims God's promise. El se leagă și enunță făgăduințele lui Dumnezeu. In verse 14 of Jeremiah În 20. versetul 14 din Ieremia, capitolul 29, And I will be found of you, saith the Lord. și eu voi fi găsit de voi, spune Domnul, And I will turn away your captivity. și vă voi destrăma captivitatea, vă voi scoate din captivitate, I will gather you from all the nations vă voi aduna din toate popoarele and from all the places where I have driven you. și din toate locurile în care eu v-am condus. I will bring you again into this place, to Jerusalem, Și vă voi aduna din nou în acest loc, în Ierusalim, from where I caused you to be carried away captive. unde eu v-am dus ca și captivi, ca și sclavi. Now, this is also written in the book of 2 Chronicles. De asemenea, dragi prieteni, pasajele acestea sunt scrise și în a doua carte a Cronicelor, capitolul 36, In chapter 36, verse 17 to 21. de la versetul 17 până la versetul 21. 2 Cronici 36, 17 la 21. It is here where we come to understand why the captivity is 70 years. Noi aici vom înțelege de ce captivitatea aceasta durează 70 de ani. We may wonder why 70 years? Noi ne mirăm de ce 70 de ani. So they're taken captive here, it says, and then it says in verse 21.
În versetul 21 ni se spune that to fulfill the word of the Lord by the mouth of Jeremiah ca să se împlinească cuvântul lui Dumnezeu spus prin gura lui Ieremia, until the land had enjoyed her Sabbaths. până când acest ținut va păstra sabatele. For as long as she lay desolate, she kept Sabbath. În timp ce ei stăteau acolo, ei țineau sabatul, To fulfill 70 years. ca să se împlinească 10 ani de ținerea sabatelor. That is, every 6 years they would plant their crops. La fiecare 6 ani, ei semănau anumite semințe, But then the 7th year was the Sabbath rest of the land. dar în fiecare al 7-lea an, ei se opreau din munca lor. But the Jews did not observe the rest of the land. Dar Yeah. evreii ei nu respectau întotdeauna lucrul acesta. They weren't letting the land rest. Nu lăsau ca pământul să se odihnească. So if there is 70 years that the land didn't rest, that they Deci had dacă există 70 de ani în care pământul sau ținutul nu se odihnea, pentru că ei plantau întotdeauna, so the land has to rest for 70 years. So how many years would it be that 70 sabbatical years had passed? dragi prieteni, imaginați-vă că la fiecare 7 ani trebuia un an sabatic, un an în care poporul Israel să nu facă absolut nimic, așa spunea Dumnezeu, dar ei n-au respectat niciodată lucrul acesta și imaginați-vă ce însemnau 70 de ani sabatice. Câți ani trebuiau să se oprească israeliții ca să se împlinească acei 70 de ani dacă ei nu respectaseră nici un an din cele spuse de Dumnezeu. In Leviticus Microfonul 26, fratelui Pite, dacă se poate. in Leviticus 26, it talks about this. So you În can see, Levitic, capitolul 26, ne se vorbește despre lucrul acesta. you can see that Chronicles 36:21 Vedem în 2 Cronici, capitolul 21, is going to quote Leviticus 26, verse 34 and 35. în 2 Cronici, capitolul 21, ni se citează din Levitic, capitolul 26, de la versetul 21 la 26. In Leviticus 26, God talks about the curses that will come upon Israel. În Levitic, capitolul 26, Dumnezeu ne vorbește despre pedepsele pe care Israelul le va primi datorită neascultării lor sau din cauza. They call this to chastise them or punish them 7 times. Ni se spune aici că ei vor fi blestemați sau vor fi pedepsiți de 7 ori. So he says, I will scatter you among the nations. Vă voi împrăștia între neamuri I will draw out a sword after you. și voi blestema lucrările voastre. And your land shall be desolate. Și ținutul vostru, ținutul Israelului va fi pustiu And your cities waste. și orașele voastre vor fi goale. Then shall the land enjoy her Sabbaths. Dacă veți respecta ce voi spune eu, atunci ținutul vostru se va bucura de sabat, As long as it lieth desolate, and ye be in your enemy's land. Odată ce voi sunteți răi și nu respectați lucrul acesta, Even then shall the land rest and enjoy her Sabbaths. dar Dumnezeu spune, dragi prieteni, că nu ține cont întotdeauna de timpul nostru stricat și El totuși le făgăduiește israeliților
că se vor bucura de sabate. As long as it lieth desolate, it shall rest. Chiar dacă viața lor, dragi prieteni, era o viață stricată, Dumnezeu totuși le făgăduiește că ei se vor bucura de odihna sabatului cândva. Because it did not rest in your Sabbaths when ye dwelt upon it. Dumnezeu le spune, dacă nu, pentru că nu v-ați oprit în sabatele mele, nu vă veți putea bucura de odihna mea. So here we can see this is the 70 years captivity at Babylon. Aici, dragi prieteni, putem vedea despre captivitatea sau sclavagismul Israelului de 70 de ani în Babilon. Daniel is taken captive in the 3rd year of Jehoiakim. Daniel este luat captiv în al 3-lea an al împăratului Ioachim. And this can be seen in Daniel chapter 1, verse 1. Asta putem vedea în Daniel capitolul 2 cu versetul 1. This is in the fall of 607 BC. Asta este la sfârșitul anului 601 înainte de Hristos. Now Cyrus, he's the king of Persia, În timp ce Daniel este luat captiv în Babilon, Cir încă era rege al Persiei. but in 537 BC, he's going to become the king of Persia. În 537, dragi prieteni, Cir devine împărat al Persiei, rege al Persiei. Because his uncle is going to die. Darius the Mede is going to die. El ia locul lui Darius Medianul, unchiul lui care moare. But 2 years before, Dar înainte cu 2 ani, în 535, Cyrus and his armies had brought an end to Babylon. Cir și oamenii lui duc la distrugerea Babilonului. So Daniel is praying in 538. Daniel, dragi prieteni, se roagă în 538 As we will see înainte in de this, Hristos. we will see this in the study tomorrow morning. Vom studia despre rugăciunea lui Daniel mâine. But here we can see the 70 years captivity. Dar aici, dragi prieteni, astăzi vreau să înțelegem doar despre captivitatea aceasta de 70 de ani a Israelului în Babilon. So the question was, if the Babylonian captivity is 70 years, how many years had to go by before Daniel was taken captive? How many years did they not let the land rest? Dragi prieteni, Dumnezeu le-a cerut israeliților să respecte sabatul lui la fiecare 7 ani, să se oprească, să-și ia un an sabatic. Iar întrebarea este următoarea: dacă Dumnezeu le-a spus prin prorocul Ieremia că vor fi 70 de ani captivi în Babilon, întrebarea care se pune: câți ani sabatici ar fi 70 de ani? 70 de ani dacă ei n-au respectat niciodată ceea ce le-a spus Dumnezeu să se oprească la 7 ani. So how many years? Can somebody do Câți the math? ani sabatici vor fi? The math is 490. 490. 490, right? Matematica este simplă, iar eu am calculat, dumnealui spune că a calculat 490 de ani. That's 70 weeks. Asta în realitate înseamnă în săptămâni biblice 70 de săptămâni. So this is where we are going to understand of the 70 years. Aici vom înțelege, dragi prieteni, în calculul acesta, cei 70 de ani That they're connected to 490 years. și 70 de ani sunt în realitate 490 de ani. 70 de săptămâni ori 70 de ani sunt în realitate 490 de ani. And Daniel is going to receive a prophecy Daniel, dragi prieteni, primește despre lucrul acesta o profeție, that is an vis. answer to his question about the 70 years.
El se întreabă întotdeauna, cât timp a fost captiv, s-a întrebat ce înseamnă, Doamne, acești 70 de ani de captivitate babiloniană. So we're going to take our time in studying this. Noi, pe parcursul studiului, vom înțelege exact ce a vrut să spună Dumnezeu în profeția pe care a dat-o lui Ieremia. Now we know Noi știm that God will answer our prayers. că Dumnezeu ne va răspunde rugăciunilor noastre. He has his timetable. El are timpul lui când ne răspunde rugăciunilor noastre. He knows our situation. El știe situația noastră And like Daniel, și și în cazul lui Daniel, when we seek God, we noi can când find îl him. căutăm pe Dumnezeu, When we search for with all of our heart, noi când îl căutăm pe Iisus Hristos cu toată inima noastră, God may appear not to hear, poate părea că Dumnezeu nu aude, but we will see that he is hearing our prayer. dar El, dragi prieteni, să știți că El aude ceea ce ne rugăm noi. So I hope that you can join me in these studies Eu sper să fiți cu mine în aceste studii de 10 zile so we can see how God can speak to you. și să observăm și să studiem împreună cum Dumnezeu vă poate vorbi dumneavoastră, dar și mie. So let's close with prayer. Vreau la sfârșitul acestei prime prezentări, să încheiem cu o rugăciune. Dear gracious Heavenly Father, Tată care ești îndurător, you know our hearts. Tu știi inimile noastre. You know the struggles we face. Tu știi, Doamne, luptele pe care noi le ducem pe acest pământ. We pray, Lord, that you can hear us. Doamne, noi ne rugăm ca Tu să ne auzi și Te rugăm să ne auzi. That we can learn from Daniel. Vrem să învățăm, Doamne, din cartea lui Daniel. We want to understand his prayer. Noi vrem să înțelegem, Doamne, rugăciunea lui Daniel. And we want to know how to pray to you. Și noi vrem, Doamne, să învățăm cum să ne rugăm. It is our desire Este dorința noastră to know you, să Te cunoaștem, to find you, să Te găsim, so that we can experience what you have prepared for us. ca în felul acesta, Doamne, să experimentăm, să trăim planul Tău în viața noastră. We know we are in captivity to our sins. Doamne, noi știm că noi suntem sclavi ai păcatelor noastre And that Jesus came to save us from that captivity of our sins. și că Iisus Hristos a venit să ne salveze din această captivitate, din această sclavie a păcatelor noastre. So help us to call out to you. Doamne, Te rog să ne ajuți să Te găsim And accept our prayer. și Te rugăm, Doamne, să ne asculți rugăciunea. We give our lives into your hands. Noi ne predăm viața noastră în mâinile Tale, Iisuse. And we pray in Jesus' name. Ne-am rugat în numele lui Iisus Hristos. Amen. Amin. Amen. Amen. Mulțumim Bunului Dumnezeu pentru acest mesaj We thank God for this message și mulțumim fratelui profesor pentru această profeție. and we thank God we thank Turner for this first lesson. God bless. Aceasta a fost doar prima dimineață. This was only the first morning. Vă mai așteptăm cu fratele împreună încă 9 dimineți. And we have 9 more mornings. Harul Domnului până pe 25 august. In God's grace, we'll be together until the 25th of August. Și acum voi lăuda pe Domnul cu o cântare And now I will glorify the Lord with a song, conform ascultării rugăciunii. in accordance with the prayer that Brother Turner prayed.
M-am hotărât să-L urmez pe Iisus. M-am hotărât să-L urmez pe Iisus. M-am hotărât să-L urmez pe Iisus. Și înapoi, și înapoi, eu nu voi da, eu nu voi da. Și înapoi, eu nu voi da. Înainte Iisus, în urmă-i lumea. Înainte Iisus, în urmă-i lumea. Înainte Iisus, în urmă-i lumea. Și înapoi, eu nu voi da, eu nu voi da. Și înapoi, eu nu voi da. Amin. Amen. Acum aș vrea să mulțumesc tuturor care ne-ați urmărit, peste 50 de persoane ați fost cu noi pe live. Now I want to thank everyone that watched us on live streaming. Domnul să o binecuvânteze că vă luați timp în fiecare dimineață May God bless you that you take from your time every morning, și în harul Domnului vă așteptăm și la celelalte dimineți, în fiecare dimineață. and by God's grace, please come with us every morning. Și aș vrea să mulțumesc și fratelui Nicu, Domnul să-l binecuvânteze, And I want to thank Nicu Kopot. May God bless him pentru frumoasa traducere for this beautiful translation. și Domnul să-i dea totdeauna putere să poată traduce frații care vor vorbi din limba engleză. And may God bless him to translate all the time the people that will speak in English, in Și am vrea să- Romanian. Și am vrea să închidem programul din această dimineață And we want to end the program from the divine service from this morning cu ultima rugăciune de încheiere, with the last prayer. It's an ending prayer cu fratele Bradu. with our brother Kopot. Ne rugăm. We pray together. Tată iubitor, îți mulțumim pentru cuvântul pe care ne l-a prezentat fratele Teodore. Dear Lord, we thank you for the word that you spoke through the mouth of our professor Turner. Mulțumim, Doamne, pentru prezența ta. We thank you, Lord, also for your presence. Mulțumim, Doamne, pentru că în dimineața aceasta ne-ai făcut să înțelegem mai mult despre dorința ta să ne sfințești. Dear Lord, we want you to thank that in this morning you told us more how to be saints. Rămâi cu noi astăzi toată ziua. Please, Lord, remain with us all day long. În numele Domnului Iisus. Amin. In Jesus' name, amen. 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 Cu această rugăciune, programul din această dimineață l-a sfârșit. With this ending prayer, the program is finished. Mulțumim răbdarea tuturor fraților de pe Zoom și de pe live. We thank for the patience and for the fact that everybody came with us on Zoom and also on live streaming. Timp de 49 de minute, For 49 minutes. Domnul să fie cu voi, să aveți o zi binecuvântată. May God bless you and have a blessed day. Și vă așteptăm mâine dimineață, And we wait for you tomorrow morning. împreună cu profesorul Turner, Together with Professor Turner la a doua prezentare. to the second edition. Amin. Amen.